Salutare băieți și fete, în episodul de azi o să filmăm Brawl Stars în care încercăm să-l maxăm cât de mult pot eu pe Maple, că l-am luat și eu și încercăm să-l maxăm câtva până, nu știu, să fac cu el, nu știu cât, 20, 25, cam așa. Haideți să-i dăm aici pe play, nu la duo, la solo. Încercăm să facem. Altcumva, nu știu, încerc pe alt brawler. Pe ăla am uitat cum îl cheamă, că eu nu m-am mai jucat de mult Brawl Stars. Ăla, Everyday așa Fallen. Că l-am. Și nu știu cum îl cheamă. Și vreau să îl maxez și pe ăla. Nu, Shelly nu. Vino cu acei. Unde-i Shelly? Mă. Yes. Mă moară. Bro, cum aș știu că e acolo? Fine, super om înțelegi ce face, dai mai mult damage. Când ei stau în superul tău, eu pot să dau mai mult damage. Spawnează de ăștia? Ain't no way. Bro. Uite-l pe Bull. Ești pregătit? El pe unde iasă? Trebuie să se ducă la boss. M-a bate boss. Ain't no way. Bro, ce noroc ai cu boss. Gata? Am deja Tier 3. Bine. Contestul. Ne, nu m-am prea jucat aici. 80 de felini. Da. Hai să dăm aici. Unde să dăm noi? Să luăm de 205. Uite aici pot să dau la Nita, dar mai trebuie încă 95. Cu skin-ul ăsta. Mega deal. Ha, ăsta e mega, nu pack ăsta. Uite din mijloc ăsta. Și ăsta că e brawler. Da. Uite eu skin-ul ăsta pe Nita îl vreau. Așa, hai să mai jucăm cu Maple. Să vedem ce putem să mai facem. E tare, chiar e tare cu bossul ăsta. Că mai mult te ajută bossul ăsta mai mult. Asta e deja low. Cum? Deci m-a omorât un bot, serios. Mamă, e și Leon. Vezi că boții ăștia bravo, cam bun. Uită-te și tu, ok. Eu, pe doamna coaforă. Am dat pe ea. Vine bossul. Vine bossul. Omoară bossul. Nu mă omoară pe mine, mă. Nice to meet you. Nu, eu mai mult mă duc spre el.
Deci să fug eu de aici. Manci dau. Ne. Era tare dacă o aveam. Nu, mă moară bossul. A, doar 700 ăsta. Nu! Și brawlerul, îl omor. Dar 1000 și ceva viață. Lasă-mă! Nu. Mă, pe unde ești? Na, dacă găsi, 8 bit mă moară. Nu, cu Maple o să fac în alt videoclip, că ăsta e prea greu. Haideți să... nu pe Colt, am destul. Haideți pe Georgiana. Haideți pe Georgiana. Ia, mă. Hai pe Georgiana să facem tire. Aș vrea să-i fac 20, adică încă 11. Adică încă 11. Mamă, Maple, uite-l ce e. Aici bun. Aici. De ce să mai căreja? Nu, de ce? Lasă-mă, Maple! Nu e că mă moară Maple. Yes! Bine! Trebuie să stau ascuns. Yes! Am omorât pe Maple. Mamă, și e acum ăsta. Am dat? Nu! Bro, dar jocul știu unde ești. Nu! Hai, Mico, bravo, Mico, bravo. Ia, mă! Încă 10. Hai că pot să mai agradez. Pot. Sper că o să pot să upgradez. Bro, no way! Ne, mai dau. Bro, tare! Ăștia mă lasă să mă bat cu alții și după repede vin ei, frate. După. Mamă, da, cântă Georgiana. Hai să dăm cu ăsta. Lasă-mă, băi, copchile, băi.
Yeah, boy. Straight to the top. No, ce-mi Shout out to my Melodian. Maha. Ia că-i las și pe ăștia lui să se bată. Nu! Bro, vrea prea multe power-e. Ne, cu col. Nimic. Și ce știam. Ne, știți cu ce o să joc eu? Nu cu Piper. Oh, breathe in the awesomeness. Mama dă 3400. Da. Și are 5100 viață, e bine. Deci dă 3400 asta. Ei, no way! Eu după vreau să mă uit la Brawler cu câtă viață dau ei ca să mă joc cu ei. Bro. Buzzing, baby. No. Ia să te văd. Bravo! Bro, dar Kenji e adăugat cu Morty și Speedy. Frate. Serios. Serios. Time to spill the tea. Hai mă, frate! E gata, nu, gata, o joc cu Angelo, dar tryhard. Nu se poate așa. Nu se poate! Hai, veniți așa, veniți aici! Ne, veniți. Eu încarc din prima, nici mai tot la povești, eu încarc. Uite, acum bagă mai cum eu încarc. But I will buzz. Păi ăsta apropie de one shot.
Ne, că fuge. No, you didn't! Ce? Ce zici? Bro. No, gata, nu se mai poate cu Angelo. No, Angelo e o prostie. Gata, frate. Nu se mai poate cu Angelo. Colt e mai bun. Și Maple ăla e prea OP pentru alții. Și am făcut și am dat și o grămadă. Uite-și tu, ăla are toți brawler. Ne, îți mort, să amândoi pe mine. Păi da. Am mai rândul. Bro. Ăștia mă tot blochează! Ne, nu mai joc pe harta asta, că toți te blochează! Toți! Gata, frate, mă joc pe altfel, pe Brawl Ball, nu știu. Dar la duel mă bag. Primul brawler vreau să fie Colt. Al doilea nu Dynamite. Beat, bă nu, că-i prea încet. Brock, dar nu pe spinul ăsta. Așa. Și brawler de ăștia de dau mai de... Nu, hai și pe ăsta. Hai, ce mă enervează, hai să încercăm. Hai să încercăm, mamă, Amber, primul meci. Hai că n-are brawler atât de bun. Hai. Bro, uite televizoarele. Da, ea dă la fel de îndepărtat. Bro, dar e spammer! Aia e spammer! Aia e spammer! Amber! Yes! Yes! Mama, ăsta. Acum. Ce-a făcut? Mama, dacă vine Carl. Easy shit on copile, easy. Easy, easy, easy. Cred că îmi place deja brawlerii ăștia. Man, Colt! Colt versus Colt! E Colt versus Colt! Egalitate de Bravo! Zi-mi că ăsta n-are puterea. Prime time, baby! Bro, oare? Ne. Bă, că lasă atunci, asta bună rău. Let's do this.
For real? Hey. Yeah, boy. He's right. And this is number the Fidi Mascaro. He? I-am făcut schema la băiat. Easy shit, tot! Mamă, e baz! E bazuleț! Bazulețul, este bazulețul! Mamă, tare de ea! Yes! V-am bătut! Bro, ce brawler slabi ăștia! E prea slabi brawler. Cheater! Oh! Are noroc, hai țărul! Are noroc, frate! Sigă mă boi, spune. Easy. Un hit am dat. Sigma boy, Sigma boy. Na, mă. Yeah! Sigma boy. Maple, cred că Maple are... Iii! Nu mai are ăla. Sigma boy. Stai liniștit că dacă mă mor nu e... Am murit, da, am murit, da. Și da, cam atât a fost cu videoclipul ăsta. Eu am fost Darius, v-am pupat, pa!